Da. Da. Fundația mea la casă s-a construit în anul 2008. Da. A fost construită de o firmă din Brad. Da. Tocmai pentru că nu fie da. Și am avut un contact cu firma respectivă, cu facturi, cu tot ce trebuie. Este adevărat că ați dat 6 de milioane pe teren? Nu este adevărat. Păi și cât a costat? Pentru că există un act notarial. Da, există. Terenii au fost cumpărați din 4 cumpărături. Da. Deci îți mai mult, ai fost pun actele la dispoziție, deci nu știu care este problema. Păi tocmai asta, că sunt unii oameni care, dumneavoastră, trebuie să ne înțelegeți și pe noi, sunt oameni care acuză și noi nu vrem decât să facem lumină, adică dacă totul este legal, de aia și încercăm să luăm legătura deci, cu dumneavoastră. Deci, domnul Wagner, eu sunt conștientă de funcția care ocupă. Da. Eu sunt conștientă că am mulți dușmani și îmi fac actele conform legii și cum trebuie și toate plățile ce le-am eu făcute sunt din contul meu de salarii, ordin de plată, se vede de unde din banii, unii și ce. Păi vedeți că era și mai bine dacă nu ne răspundeați și eu, că am încercat și eu să vă contactez, pentru că eu încerc să iau punctul de vedere de la toată lumea, pentru că nu pot să consider pe unul vinovat sau pe altul nevinovat. Dar... știți cum e, domnul Wagner? Spuneți, vă rog. Puteți să veniți oricând, vă arăt documente, eu pe povești, pe dinastia, nu este prima dată când am fost acuzată de foarte multe lucruri. Nu am cu nimeni nimic, eu îmi văd de treaba mea și cu asta ce să vă spun mai mult. Păi și atunci acei oameni din ce cauză credeți că fac... Din ce cauză credeți că fac aceste afirmații? Că sunt tot cetățeni din Petrila. Acum știți cum e. Fiecare poate să vorbească ce vrea cum vrea. Dumneavoastră știți dacă care va începe să-și facă ceva imediat de 3 mani care au ceva de spus. Deci nu s-a făcut nimica când s-a apucat de canalizare acolo, nu s-a făcut fundație la casă, nu s-a făcut nimica la dumneavoastră. Fundația mea s-a făcut în timpul când se făcea canalizare, dar ce legătură are? Eu acum dacă sunt investiții pe rata orașului, eu nu mai pot să-mi fac nimica. Mă scrie noi din 2007 să-mi ridic o casă. Păi nu, dar eu vă întreb că oamenii spuneau că s-a făcut acea canalizare și când se făcea acea canalizare, aceeași firmă v-a făcut și dumneavoastră acolo și ați beneficiat de materiale, de... din Brad, care nu au avut crește niciun mod, dar nici măcar în Valea Jiului. Tocmai pe motivul ca să nu lucrez cu cineva de aici, ca să se spună că am favorizat sau că sunt în conflict de interese. Înțelegeți? Deci eu am avut firma din Brad, au fost 10 oameni care au stat la mine în căsuța aia 10, da. Și au stat acolo și au lucrat. Pe acte, regulă, am plătit cu ordini de plată, tocmai pe motivul ca să nu fie că vezi oameni de ce am acte dovedicoare? Ei, pe vedeți, de asta este și bine ca să... 2014, acte din 2008 și banca este bancă. Extratele de cont sunt extrate de cont. Păi de asta spun și eu, de asta este foarte bine ca să vorbim, pentru că atunci putem prezenta și noi corect. În modul în care nu pot să iau legătura cu dumneavoastră, eu trebuie să dau ceea ce spun oamenii. Și să spun că n-am reușit să iau legătura, știți? Nu am cu nimeni nimic, când sunt întrebată, răspund. Păi nici eu n-am cu dumneavoastră, de aia vreau să înțelegeți că se fac sesizări, sunt mulți nemulțumiți și eu trebuie să țin cont de ceea ce spun acei oameni, dar trebuie să și verific dacă... Am nemulțumit eu pe cineva, că nu am mers să dau un cap la nimeni ca să-mi fac casă, credeți-mă. Deci vă spun, din 2007 mă țin și am luat-o pas cu pas de la proiect, de la toate, cum scrie la carte. Păi și proiectul cine l-a făcut? Am văzut că s-a făcut, îmi spunea o colegă, că eu nu m-am uitat la emisiune, îmi spunea o colegă că spus că, acum nu știu, deci asta e de la cine ne-a spus cineva, nu am auzit eu cu urechile mele, că s-a fi făcut afirmații că din banii de la FUC eu mi-aș fi făcut proiectul ăla. Da, există oameni care nu ne spun asta. Deci, în momentul când mi-am făcut eu proiectul de acasă, două persoane din primăria asta mi-am făcut atunci proiectul. Primul și-a făcut Gabi Pascaru și mi-a zis, uite, desenează bine, doamna, hai și tu. Dar mi-a făcut pe bani. Nu mi-a făcut pe frumos nimeni nimic. Deci chiar am factură, am și pentru verificator și pentru proiectare, cum are și Gabi Pascaru. Ce nu este la primărie, care nu-i șef serviciu achit. Înțelegeți? Da. Zona respectivă, proiectată de același arhitect. Bun, și atunci... Vremea aia nu era arhitect. Am înțeles. Am plătit. Ok. De-aia mă bucur că discut cu dumneavoastră. O să ne și întâlnim și o să depunem cap la cap. Altă întrebare la dumneavoastră. Cum Dumnezeu, această firmă care face plan urbanistic general, a început din 2000 și ceva și suntem în 2014, deci din 2006 până în 2014 sunt vreo 7-8 ani.
Avea un contract făcut pe 7 luni. Deci în momentul când noi am contractat cu doamna respectivă, deci chiar aveam probleme pentru că conform legii, planul urbanistic general poate fi întocmit mai de un arhitect. Da. În anul 2006, în Valea Jiului, era doar un conductor arhitect, dar arhitect plin nu era. La, ne-am tot interesat și la recomandare de la Lupen, partenerul cu colegii, că și ei erau tot cu Google, așa am dat de doamna respectivă de a făcut contractul ăsta. Au fost tot felul referitor, tot felul de cu limita teritorială, cu tot felul de... Da, dar eu înțeleg, dumneavoastră a semnat un contract pe 7 luni. În 7 luni trebuia să vă facă... Nu s-a încadrat. Păi da, și nu s-a încadrat nici acum, suntem în 2014. Sunt 6-7 ani. Deci, cum te zic, noi am și început să fim într-un... Acum, ce mai este de făcut la FUG? Mai avem de plătit o documentație pentru avizul de la Apele Române de 40.000 de lei și tot aia ne tot spunem acum că, că să găsim pe cineva să ne-o facă mai ieftin, că e foarte scump. Păi și era legal să le faceți atâtea acte adiționale acelor oameni pentru că s-au făcut mai mult. Eu am toate documentele și ordine de plată în care s-au tot virat bani la firma asta, Cheops. Din Deva. Aia întreb. Mă zic, bine să mă lăsați să mă uit și eu pe documente, că ori trecut atâta timp, avem atâtea contracte în derulare. Știu, dar e ciudat, un contract care trebuia în 7 luni și au trecut 7 ani și tot nu-i gata. Oricum, cum să zic, eu știu că nu-i s-o plătit tot, asta știu eu, și știu că nu-i s-o plătit oricum din bugetul local. Asta pot să știu, sunt sigură. Dar... acum, exact, trec că toate procesele verbale, se poate despre ce... Da, păi vă rog eu frumos, căutați dumneavoastră atunci... ...de respectivul contract. Da, legeți. Căutați dumneavoastră atunci datele astea și ce v-am rugat cu declarațiile astea de avere, pentru că nu trebuie să vă rog, dar s-a făcut o sesizare și către ANI și o să fie o problemă mare în momentul în care pe un... Deci eu acum să vorbesc să văd ce, de ce nu, eu, noi toți ne-am depus declarațiile de avere. Păi tu mai de asta, mă gândesc că își depun oamenii de la primărie, că n-au nimic de ascuns și atunci e corect să fie, să le vadă toată lumea, să fie accesul. Deci noi ne-am depus, deci sunt depuse declarațiile de avere, dar să văd, să intru și eu pe site, să uitați, n-am fost. Păi zice, uitați, doamna Leila, la mine știți că sunt pe site. Păi sunt pe site și nu se deschid, nu se pot deschide. Nu. Deci noi am încercat ieri la toată lumea, nu merge nimic. Dăm pe declarații, dăm pe tot, și de interese și de avere, nu se deschide nimic. Și acum credeți-mă că avem și noi experiență și știm să verificăm. Nu am verificat doar eu. Păi, dai un click, nu? Dacă nu merge și nu este pus... No, bine, atunci documentați-vă, vă rog, și dumneavoastră cu contractul și... Bine, bine. Am făcut... sau am tot vrut în această săptămână să facem o comparație între cum trăiește primarul, cum trăiesc funcționarii primăriei Petrila și oamenii de rând. Tot am fost dat peste cap de diferite incidente, acea răscoală tot la Petrila iscată, de ieșirea demnă de Maidan a primarului. Astăzi am ajuns însă și la partea aceasta, facem o mică... Punem în balanță averea sau ceea ce se vede de la drum, unde primarul Păduceal n-a vrut nici cum să ne lase, s-a gândit că primăria e a lui, orașul e a lui, luat o persoană fizică de la Evanghelie Citire, știi? Da, aveam viză totuși ca să intrăm atunci, dar în fine. Așa, și astăzi facem o comparație, să vedem cum trăiesc amărăștenii și cum ce avuții au și ălea de la vedere. Ce avuții au funcționarii primăriei, da, prima dată Ilie Păducel, ca să fim mai exacti. Astăzi vă prezentăm materialul și vedeți singuri cum stau oamenii simpli și cum stau șefii Petrilei. Rămâne locuiți, aici am blocat. Da, spuneți-mi și mie, vă rog, am văzut că pe o parte este clasă de sârmă, da. Ca să nu cadă copiii sau oamenii, dar pe partea cealaltă din spate nu este nimica. L-ai căpus, dacă e prima teamă. Deci, nu e un pericol pentru copii sau pentru... Da, domnule profesor, și aici e pericol, că la vecina din me, eu nu mă, o palmă, nu eu vin, ne iei o cărămidă de cap de aici, de unde e de râmă ăsta jos. E o cărămidă în cap? Da, nu am. De ce se întâmplă aici? Pentru că blocul ăsta văd că arată ca o ruină.
Domnule, sunt și oameni. Și sunt și oameni de căjiți, oameni care sunt pensionari. Dar totuși blocul aparținând, de primărie ar trebui să fie făcut, renovat, aranjat? Ar trebui făcut cum arată 27-le, așa trebuia să arate și blocul ăsta. Eu de câte ori am spus la primar, domnule primar, uite aici plouă, cade asta și cade la un copil în cap, ce fac? Și ce v-a spus primarul, îl interesează? Ne-a zis, Gogule, fă curat. Am făcut curat, a venit, a făcut aia de deasupra. Deci cu pola aia care o vedeți, acolo să vezi. Atât, restul nimic. Dă-te mai în spate că vezi, cu tablă, cu linda de la. În rest, nimic. Păi și e normal ca un primar să nu se implice în activitățile Dumne, astea? Păi el, da, este. Pentru că interesul îi și-a lui, și-a nostru. Nu zic că nu. Mie mi-a spus, domnule, zic, fac rost de 4 oameni, dă materiale și eu vin și fac. Îmi și zidesc, îmi și tencuiesc. A dat, a ajutat un bloc, dar pe ăsta deloc. Pentru... este un pericol, cum văd, de când intrăm în el. Este un pericol de ani de zile. Eu stau aici, în blocul ăsta, de 15 ani. No, de 15 ani, îl vezi dumneata, uite tot așa arată. Și în fiecare campanie electorală vă promite că îl face, nu? Da, vin toți. Sunt sătul de atâta campanie electorale. Sunt sătul, domnul meu, de atâtea campanii. Sunt sătul. Trăim cu minciuna. Oameni necăjiți. Cum vă numiți? Felea Gheorghe. Mulțumesc. Locuiți aici, am văzut. Da, la 106. Mulțumesc. Și eu vă mulțumesc. Hai la dreapta, că nu vor să ne zic. Ori intra, dar o intra până la poartă aici la câine, cu un băiat și pe aia plecară. Nu se cadă pe noi sau pe copii. Dar am înțeles că au și căzut deja tendinte cu ială pe copii. Era să cadă o caramida, am trecut în pană și era să cadă o caramida, acolo sus par de bani. Păi și primarul ce vă spune? Că totuși... Nimic, nu a fost nimeni să se uite nimic. Au făcut parte, o să facă ăsta prima dată. Nu și la copii. Aveți parte doar de promisiuni când este campanie și după aceea? Doar de promisiuni. Din ianuarie, de când am făcut cerere ea, din iarnă, nu s-a făcut nimic, nimic. Hai să mergem și aici. Aveți copil mic, am văzut că sus nu sunt grilaje. Copiii care merg pe partea cealaltă pot să cadă în aer. Să aici nu mai nimic. Absolut, trei familii. E incredibil că în atâtea lume s-a care și nu știu acoperișul ăsta. Aici ați filmat în momentul ăsta. E incredibil. Ca coronici, aveți grijă, că acolo stă tot timpul să dau o coronică. Ia uitați-vă, în sus. Pentru că le-a dat un pix, o de-aia de desfăcut bere și o brichetă. Deci pentru alea sunt fonduri. Pentru alea din ce bani s-au făcut? Punem întrebarea asta. Alea din ce bani s-au făcut? Sau plangardele alea mari care le suflă vântul. Alea cu banii aia nu putea să se dea pentru cei care sunt în Lonea, la azilul de bătrâni sau la spital. Mai suportă oare oamenii de aici, din Petri, la toată... Mai ales din blocul ăsta 33, nu știu dacă mai suportă mult. Cum trăi? Cred că ați ajuns la limita răbdării. Am 70 de ani. Unde mă mai duc? Și are trei patru copii are. Și cele copii în fiecare lună își plătește chiria. Da, uite, plăti chiria și trei ani la rând mi-o transmit din salar, că eu sunt sozitorul la copii. Hai, dar ce miros este. Uitați-vă, cât ai vestit aici, cât ai vestit aici. Nu, ai vestit o grămadă de bani și tot îi cere chiria. Și era beton, ciment pe jos. Aici. Deci n-a avut săraca asta nimic, aici era gol, deci gol, chiria trăia achitată că dacă nu vă scoate afară din casă... Da, așa am zis că o scoate afară din casă și iar 3 ani de zile tot în continuu mi-a transmis din salar. De la dar nu vă face nimic, a nicio condiție, ziceți dumneavoastră. Nu, nimic, nimic, uite, uite așa stă, vezi capul ei. Nu, nu știu ce să mai fac.
Și aici la subsol văd că miroase groaznic. Da, pe nu face nimic așa, nu face. O să spunem noi bani să face. Dar când vine primarul și vă promite că face doar în campanie? Da, când trebuie să îl aleagă cineva. Atunci. Și după aceea uite ce a promis că vine să repare. Da, uite, au zis că când au fost cu alegerul, zis că face liftul, că face blocul, că să-l votăm. Și acum nimic. Uite-te. Păi și asta trebuia renovată, practic, baia de către primărie, pentru că plătiți chirie, nu? Am luat-o devastată, fără WC-ul, fără nimica. Eu am investit, eu am băgat aici din ajutor social. Mama mi-a plătit 3 ani de zile chirie și tot îmi ia banii pe chirie. Tot în cere, cu 21 de milioane datorii mi-a dat-o. Dar nu vă face nimica? Am 4 copii. Nu vă face nimica? Nimic nu mi-a făcut, nimic. 4 copii și nimica. Eu am băgat toți banii și tot îmi cere chirie. Nimic. Gen Petrila, cum este viața oamenilor din Petrila? În ordine, fiecare cum ne descurcăm, deci salarii mici, pensii mici, fiecare cum ne descurcăm, am pensii de boală, deci... Autoritățile locale se implică să facă ceva, că am văzut că au niște case mari și frumoase. Știți cum e, din gură puteți să promitem că țara ne mutăm la dintr-un concord, deci care vine putere, promis și nu fac, deci din gură puteți... Domnul Păducel aici e primar de 20 de ani. Deci fiecare partid schimbă cămașile cum ne schimbăm pantalonii, deci... Dânsul schimbă mai mult partidele și rămâne tot pe funcție. Da. Deci nu sunt niciun partid, am 5 ani pe cele bărbă la copii, dar toți bine, șefule. N-am familie, n-am copii, dar mă gândesc la viitor, la copii, la tineri, dar locul de muncă nimic, nu se face nimic, am vă alegeri, nu vedeți. Ce să mai cu ceva sau... Nu mai foarte, nu mai invidie, nu vedeți. În ziua de azi, găsiți un loc de muncă, e foarte greu. Să aveți să... Ce trebuie să facă primarul aici? Dar nimeni nu face nimic. Toți religii romano catolic, de nu acolo zic că sunt bucăiți. Să căutăm pe Bunul Dumnezeu, că toți minte, șefule. 5 ani acolo, 5 acolo, știți cum e. Spus colegul să filmez. De ce filmez casa? A spus colegul. Care coleg, mă? De ce filmați casa, mă? De ce vă supărați pe noi? Dar de ce filmez casa? De ce vă supărați pe dar noi? De ce filmez casa? Suntem pe stradă, nu? De ce filmez casa? Suntem pe stradă? Bă, dar de ce filmez suntem casa? Suntem pe stradă, domn primar. Te rog, mă. Destul la poliție, da, nu e nicio problemă. Dar de ce filmez casa? Ce mai munca ta, mă? E munca ta, mă. Lăsați-l șeful că asta vrea că vă filmează. Da, filmați-mă, eu nu vă întreb, mă. De ce filmezi casa, dragul meu? Spus de ce? De mă, nu m-am pornit. Dar de ce filmezi casa, dragă? Spus colegul să filmezi. Colegul ți-a spus. Da. Dar de ce nu filmezi? Dar de ce? De ce filmezi casa, mă? Vă filmează, șeful. Stați da, lasă, filmează, domnule, dragă. N-ați muncit voi, mă, pentru ce e aici. Are o carieră în spate, mă, are cineva, mă. O munci pentru fiecare bănuț. Știi ce rău? Atâta rău să-ți dea Dumnezeu ție cât îmi vrei mie. L-ascunzi pe Tesla, mă, care eu nu... Da, pleacă cu mașina din fața casei mele. Poftim. Pleacă cu mașina din fața casei mele. Nu ești pe stradă, ești pe zona verde. Pleacă cu mașina din fața casei mele. Da. Deci pleacă cu mașina din fața casei mele.
Domn primar, ce aveți cu... Ne-am mai distrat puțin cu intervențiile astea în forță ale primarului. Eu trebuie să recunosc că mi-a fost foarte frică, am alergat spre mașină, n-am mai putut pentru că era foarte nervos domn primar. Și eu sunt mai slăbuț, așa mai micuț, nepregătit, n-am făcut sport și mi-a fost teamă. Bă, ține, bă, teamă cont, de reacția. Bă, ține cont de că am muncit pentru fiecare leu, șeful. Am muncit, șeful, pentru fiecare leu. Chiar se vede că am muncit. La ce are acolo în spate. Asta frumoasă e că din ceea ce am auzit noi și tot mai des se aude, că pentru munca asta asiduă, niște băieți s-au arătat tare interesați. Și din ce în ce mai des a pleacă urechea către Petrila. Da, noi am încercat să-l contactăm pe domnul primar, are telefonul închis. Și îl închide acum când este emisiunea obiectivă, are telefonul închis. E mai bine, domn primar, așa. Păi, probabil că se uită că... și să nu-l deranjeze da. Cineva, știi? Da. E perfect. Noi mulțumim pentru că ne urmărește. Sunt convins că se uită la noi să vadă ce... Da, îi dăm știrea, nu? Da. Cum am aflat și astăzi, că foarte mulți din partea de la Alba mă trec puțin peste deal și ajung la Petrila. Ci că ar veni să descindă într-una din zilele astea. Da, am înțeles că s-a și aflat pe la Petrila, că circulau ceva zvonuri, o situație foarte tensionată. Am mai discutat și în stânga, în dreapta și am înțeles că e foarte tensionată situația acolo, dar nu, nu vă temeți că cei al noastră e pus deoparte. Deci... Și gurile rele vorbesc că o calamitate naturală s-ar putea întâmpla chiar în perioada asta la Petrila și culmea, ca printr-o coincidență fericită pentru unii, nefericită pentru alții, ar lovi exact în probe, știi? Da, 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 da. Păi astăzi ascultam niște justificări, nu știu, firma aia care a făcut, care se tochine să facă de fapt de vreo 7 ani de zile, avea contract să-l facă în 7 luni, plan urbanistic general, s-au chinuit de vreo 7 ani de zile, nu-l mai termină, dar banii au încasat într-una. Și îmi spunea cineva, nu e primăria, sunteți prost informați, nu este primăria cea care a plătit consiliul județean. Nu, avem hârtiile, este semnătura domnului Păducel, primăria Petrila, ordinele de plată. Deci, povești, povești, povești. Oricum, cum ai spus și tu, ai precizat foarte bine, se pregătește ceva și e bine că oamenii să fie măcar atenți, să pregătească, că acum ați văzut. Ora 6 dimineața trebuie atenție poate, sporită. În cazul poate lovi da. Peste tot, așa că... Da, să-i lovească pe cei care sunt vinovați, dacă nu au nicio vină, nu trebuie să se teamă. Că la 6 dimineața nu bate nimeni la ușa așa tare și să zică deschideți. Că... Deschide dacă ușa sunt... creștină da. Și să fie mascat. Da, deci nu, nu, nu se va întâmpla așa ceva, credeți-ne. Da. Păi astea. Nici nu mai avem timp, luăm publicitatea și după aceea revenim cu... Tot ne-am legat de Alba și de băieții de la Alba care au structura teritorială și... Ar putea să facă un pic de lumină, să vedem dacă sunt vinovați sau nu, să nu mai batem apa în pio și să nu le mai dăm cuvântul celor care zi de zi ne semnalează. Uite, domne, ăla face, ăla drege, ăla nu știu ce. Știi că tot se iscă suspiciuni de genul ăsta. Mai bine vin băieții să uită, înainte de calamitate ar fi foarte da, bine da, da. Să vină să descindă. Da. Iau actele la puricat dacă... Nu mai sperăm să nu le și... să nu faceți cumva, să le ascundeți prin pe acolo... prin subsol, pe undeva, pe la primărie, că se găsesc. Se găsesc și acolo, credeți-mă, se caută foarte bine. Da. Când vin să caute niște acte, revenim caută după bine. Publicitatea. Vorbeam de cei de la Alba care spun unele surse că ar descăleca pe aici prin vale, mai ales la Petrila, că trec numai dealul, dar cel mai bine ar fi să vedem că nici acolo nu e chiar curățenie și avem foarte mulți telespectatori. Am înțeles că și tu ai pregătit ceva pentru seara asta, da. Legat de un caz unde un caz care a făcut mare vâlvă în România în ultima vreme, cazul Berbeceanu, ca să fim mai exacti. Da, este vorba despre o luptă din sistem, o luptă a corupților incoruptibili și aici facem referire la cazul Berbeceanu. Avem și un material video pe care vom difuza, de fapt avem două materiale, dar
vom pregăti mai multe materiale, pentru că aici este o pâine bună de mâncat și demonstrează în ce mod și-au făcut unii, sau mai bine spus, au încercat să-și facă, să facă niște mărșăvi, care văd că în cele din urmă dovedește. Asta e o introducere a ceea ce urmează în emisiunile viitoare. O să avem o emisiune dedicată acestui caz, Traian Berbeceanu, cu foarte multe dezvăluiri, foarte multe imagini în premieră. Dar până atunci, ca să facem încălzirea, putem difuza ce primul avem astăzi. Filmuleț, da, avem acolo cum li se acordă niște favoruri unor persoane pentru a depune mărturie mincinoasă și vom comenta după aceea. Da, persoanele respective sunt închise din câte... Una dintre ele este închisă, cealaltă este... Cercetată libertate. Da, da, da. Deci ceea ce ați văzut nu este un film, sunt niște imagini în care, din care reiese destul de clar cum li se ofereau favoruri soților Litera pentru a depune mărturie împotriva lui Traian Berbeceanu. Deci, practic, polițistul care se vedea în imagini, cel cu cămaș albastru, Alin Munteanu, îl conducea pe Cristian Litera într-un birou. Ulterior era condusă și Mirela Litera, fostă Simota. Bun, dar trebuie să facem aici, să facem legătura și cu zona noastră, pentru că au legătură cu noi. În acest dosar unde Litera era reținut, e vorba de acel dosar unde este implicat și Alin Simota. Da, da. Litera a fost bodyguardul la un moment dat și anchetatorii susțin că ei au șantajat, au trimis oameni la muncă forțată în Libia, s-au ocupat cu camăta. Un cumul de infracțiuni găsite. După aceea, soția lui Alin Simota a ajuns soția lui Cristian Litera, devenind Litera, Mirela Litera, dar... ce este de punctat aici, nu știu dacă s-a mai întâmplat sau dacă se întâmplă undeva în România, este foarte grav, niște persoane arestate, fără cătușe la mâini, lăsate să fumeze pe acolo pe holuri și după aceea conduse în timpul în care tu te afli în arest, în loc să fii chemat pentru o audiere, cum se procedează legal, ești chemat pentru o întâlnire, lăsat cu soția în birou, se închide ușa frumos, Dumnezeu știe ce treburi au făcut înăuntru, unii spun că au fost niște lucruri acolo, s-au întâmplat niște lucruri. Sunt lăsați o perioadă de timp, după ce sunt conduși. Dacă, sper să nu mă înșel, dar în rechizitoriu se arăta că, sau în startul anchetei se arăta că se ofereau favoruri sexuale sau de altă natură, sau întâlniri corect soților Litera. Nu știu dacă, deci n-aș vrea să greșesc și să-i acuz degeaba, dacă întâlniri... intime sau... Intime, da, așa se spunea că sunt întâlniri intime. Cert este că au stat și aceste imagini, au fost luate ca probă și s-a văzut destul de clar. Deci nu poți să minți niște anchetatori, acum DNA-ul a intrat pe parte din rechizitoriu, din dosarul de probe al DNA-ului. Că da. DNA-ul a început o anchetă împotriva procurorilor care au instrumentat cazul Berbeceanu. Cu atât mai grav... Dar aici vom vorbi când vor fi date și imagini sau filmulețe. Se spune că a fost dusă și acasă doamna Mirela Litera să-și vadă copiii, să facă un duș, după care a dus înapoi în arest. Un lucru destul de grav, pentru că așa ceva în România nu s-a mai întâmplat. Ca un arestat să fie scos din arest, dus cu o mașină de poliție acasă să-și vadă copiii, ulterior a dus în arest. Este incredibil. Deci incredibil, de aia până la în cele din urmă adevărul a început ușor să iese la iveală în cazul lui Berbeceanu și se vede că toate lucrurile care au fost expuse în acea scrisoare s-au întâmplat. Și ca să
terminăm cu acest filmuleț și favorurile, mai avem încă o surpriză destul de mare. O discuție între fostul șef al SRI-ului și un ofițer de la crimă organizată. Cei doi au fost în urmă cu ceva ani destructurați, făceau parte dintr-un grup care a fost destructurat chiar de Traian Berbeceanu. Atunci a fost mare scandal în Alba, pentru că cum te duci tu, șeful crimei organizate, să ridici pe șeful SRI-ului din Alba? A fost, deci a fost un grup infracționar. Că asta... Cu niște utilaje, cu un scandal destul de mare. Și îți dai seama, te duci șef de la crimă organizată să ridici pe șeful de la SRI. De la SRI dimineața au rămas ca tablou, să-l ducă la poartă, ce să facă cu el, că e o situație totuși penibilă. Dar spun mai bine să vedem un filmuleț, să constatați dumneavoastră cum se uneltea și de ce erau în stare un fost polițist de la crimă organizată și un fost șef al Serviciului Român de Informații. Deci treaba e destul de serioasă. Cine și Tarnul și spune și el. Treaba e destul de serioasă. Nu știam ce neapărat, nu ne la Procurorul Mircea. Că Procurorul Mircea nu face extindere pe Berbeceanu, ce pot face noi. Toate sunt că nu facem extindere pe noi. Nu. Tot observa și în acest filmuleț, fost șef al SRI-ului, fost polițist de la crimă organizată, care negociau și încercau să-l convingă pe unul, pe un martor dintr-un dosar, să meargă să depună plângere împotriva lui Berbeceanu, că Mureșan l-așteaptă oricând. Poți să vii astăzi, mâine, că Mureșan te așteaptă, dar nu facem extindere pe noi ca grup. Adică cum vine asta? Nu facem extindere pe noi ca grup. Știa că are o problemă și asta e viața. Deci aceste filmulețe și plus multe altele care au fost date au dus la dovedirea celor scrise de Traian Berbeceanu și până la urmă la dovedirea adevărului, pentru că nu este corect în România și din păcate am asistat la acest acum, caz. Hai să facem așa, nici timp foarte mult nu mai avem și am zis că săptămâna viitoare o să discutăm pe larg de într-o emisiune de cazul Berbeceanu, să facem un mic rezumat. Berbeceanu până acum a ieșit de sub control judiciar. E un om liber, mai are încă, este cercetat în acest dosar făcut de Mureșan. Da. A reușit să-și recupereze toate bunurile puse sub sechestru, unde Mureșan, procurorul de caz, a spus că ele sechestrează pentru a acoperi prejudiciu în acest caz. Judecătorii au stabilit că nu este cazul și își poate recupera, și-a recuperat apartamentul. Deci, practic, la momentul ăsta, Berbeceanu a fost repus pe funcție, nu pe funcția de la DICO, de la BCCO, pe funcția în IGPR, are voie să poarte armă, are toate drepturile asigurate, e un polițist normal, mai rămâne doar să dea un verdict pentru a se putea întoarce la BCCO. Aici deci, practic, s-a cel puțin jumătate din dosarul ăsta făcut de Mureșan s-a cam... Nu, s-a cam șters tot, pentru că aici nu înțeleg și poate aici ne vor lămuri cei de la DNA sau Dicotul ține cu dinții de a-l ține pe un om cu un dosar. În momentul în care s-a făcut acel dosar și tu, vine o altă instituție a statului, DNA, o Direcția Națională Anticorupție, constată că toate elementele scrise acolo, că s-a încercat o represiune nedreaptă, că s-au făcut probe împotriva lui, că au fost influențați martori să depună mărturie, au ieșit la iveală toate aceste lucruri, e clar că ar trebui să înceteze orice acțiune a celor de la DICOT. Din păcate, nu, pentru că s-a ajuns la o luptă. Băi, ne-au făcut de râs, că l-au luat pe domnul. Da, e posibil și asta, dar trebuie să ținem cont și de un alt aspect. Noi n-am avut acces la tot dosarul, știi? Nu știm exact ce se află acolo. Nu putem să facem noi judecăți de...
înainte de a se corect, finaliza, da, știi, cercetarea și judecarea cazului. Așa că rămâne de văzut ce probe, multe... poate sunt și probe, sau poate, da, nu sunt deloc. Sau poate că vom ajunge să vedem cât de mult s-a uneltit și s-a fabricat, știi, dacă vor da totul din dosar. Eu zic acolo, vom ajunge și vom avea niște concluzie, surprize pentru telespectatori care vor fi, nu știu, greu de imaginat, greu își va imagina un om normal că se poate întâmpla așa ceva într-o țară. De exemplu, au avut dosarul prostituate pentru vipuri, un dosar instrumentat de polițistul Alin Muntean, dosar în care au fost luate câteva prostituate, dar nu cele care trebuiau, lipsesc vipurile. Deci vipurile nu, pentru că asta este, dacă nu sunt prostituatele care să scrie că m-am culcat cu senatorul X, cu deputatul Y, cu polițistul Y, cu judecătorul, cu procurorul. Dar noi am reușit să dăm de acele persoane și avem declarațiile lor. Și sunt niște nume de vor cutremura și Alba și nu doar județul Alba. Da, păi ele au înțeles că au ajuns și la DNA ca probă. Da, și dar vor fi, îți spun, deci încă multe persoane sunt trecute acolo și vor ieși până la urmă, vor trebui să justifice, au și familii, o parte dintre acei oameni, vor trebui să justifice pentru ce s-au dus acolo. Am înțeles că se plătea câte 150 de euro, între 100 și 500 de euro. Trei fete minore și majore și, nu, distracții, party-uri peste noapte, cu droguri, cu... într-un circuit de ăsta închis. Deci e totul minunat. Acolo sunt foarte multe, foarte multe probleme. S-au destresat după ce au avut și de pus la cale afaceri din astea, știi, colosale. Ar trebui să mai... Unii din cei care figurau în dosar, culmea, erau interceptați, aveau totul făcut ca la carte de către cei de la Brigada de Crimă Organizată, până când unul îi dă telefon la Neluțu și Neluțu fiind procuror mureșan și spune: Neluțu, ce faci? Nu mai vii la o vânătoare? Păi, nu mai... Trebuie să stau liniștit. Din secunda aia n-a mai avut niciun fel de trafic. Deci a dispărut tot, n-a mai vorbit la telefon. Coincidență sau nu, e vorba de un om de afaceri, un om prieten cu Neluțu. Dar Neluțu acum cred că și-a dat seama ce a făcut, și-a înaintat băiatul și-a cerut și demisia din funcția de conducere de procuror șef. Acum și ei așteaptă 6 dimineața, noi am mai spus și de domnul Păducel și alții care au greșit că trebuie să aștepte acea oră pentru că vine. Și constatăm că în România încep să se schimbe lucrurile. Nu credeam că se va întâmpla asta, dar văd că se schimbă. Văd că vine ora 6 dimineața, mai vine și noaptea, câteodată depinde acum de modul. Eu mă tem să nu fie un foc de paie, știi, și că la noi se face mult caz. Dar după aceea sunt scăpați prin interdecet. Avem precedente, experiențe din astea destule, știi? Suntem toți cu sufletul la gură că vinovatul plătește și de fapt vedem că e scăpat prin interdecet. Nu este trist să condamni un om să iei libertatea, în primul rând, să-i distrugi imaginea, pentru că la Traian Berbeceanu asta s-a urmărit, să ia libertatea, să-i distrugă imaginea, pentru că erau câțiva acolo care râdeau în hohote pe coridoare, pe vai, l-au luat, ce bine că am scăpat de el. Și să nu mai vorbim că Brigada de Crimă Organizată Alba Iulia, pe lângă dosarele astea care le vedem noi la televizor, droguri, prostituție și așa mai departe, lucrează la foarte multe, au foarte multe dosare, se ocupă de trafic de droguri, trafic de persoane, infracțiuni economice. Păi aici este Brigada problema, asta au luat foarte mulți oameni, oameni grei, oameni care aveau în spate politicul și până la urmă este ceva politic care nu bun, este ok. Bun, hai să încheiem subiectul, să ajungem săptămâna viitoare să putem vorbi în continuare. De aici a plecat totul, de la infracțiuni economice. Deci de aici a plecat totul, unde e implicat politicul. Pentru că pe nimeni n-ar fi interesat dacă Berbeceanu ridica 7 drogați sau 7 traficanți, nu interesau. În schimb, când au lovit în interesele lor financiare, de acolo au început să se... A deranjat și când a lovit în traficanți, pentru că una era fata primarului din Hațec, altul era copilul unui lider de sindicat, altul era polițist, altul era... Deci fiecare au fost și copii de jurnaliști, n-are rost. Da, dar ăștia nu prea au putut schimba multe lucruri, știi? Deci tot... acești afaceriști, în ghilimele, susținuți de politic, au putut să determine. Da, pe acolo n-ar mai mult de discutat și probabil se fac verificări cu fondurile de vânătoare. Acolo sunt bani frumoși. Știi, în Alba s-a creat, sunt mai multe fonduri de vânătoare, unde sunt prieteni, procurorii cu cei care dețin fondurile și acolo se văd. Deci de la vânătoare se cunosc. Totul pleacă de la vânătoare. Vânătoare și femei. E, în cazul ăsta poate au vânat femei, au fost și la vânătoare, au vânat femei, dar rezultatul cred că va fi unul pe măsură. Dacă vânezi fără permis și dacă umbli cu femei, te alegi cu ceea ce nu trebuie. Adică riști să intri într-o zi
La Mititica. Să încheiem săptămâna și cu lucruri mai bune. Am aflat că în duminica aceasta un sportiv din Valea Jiului, un bibliotecar. Bibliotecar, dar care are multe experiențe, este în care sport, artistă, da. E un sportiv. Un sportiv multiplu campion la, la alergare, la karate, nu știu exact. La Kyokushinkai a făcut cu domnul profesor Cordea din Petrila, un om deosebit. Un sportiv care, sau un bibliotecar, cum vreți dumneavoastră, ce vrea să ne facă mândri, tot am spus noi că el chiar vrea să ne facă mândri că suntem români și în luna august, chiar la începutul lui august, peste vreo o lună și, hai să zicem, jumătate, va încerca să fie primul român care traversează canalul Mânecii în not. Este în pregătire, am văzut că e foarte determinat, însă acum duminică va fi și recompensat măcar pentru intenția sa, pentru că este un lucru ieșit din comun și un lucru cu care Valea Jiului se poate mândri. Și dacă va și reuși să își ducă la îndeplinire misiunea, sigur se va mândri o țară întreagă. L-avem pe Avram Iancu în direct cu noi. Bună seara, domnul Iancu, și felicitări pentru că duminică veți fi sâmbătă, să fiu, cred că zic bine, sâmbătă, veți fi la Deva, în piața publică, unde veți fi recompensat și vi se va mâna o diplomă în cadrul campaniei Premianții fără premii. Da, bună seara, domnul Gânjo, vă mulțumesc pentru această intervenție și vă mulțumesc și pentru faptul că ați menționat distinția pe care am primit-o pentru ziua de sâmbătă. Da, este o distinție surprinzătoare pentru mine, dar în același timp mă motivează și mai mult când văd că anumiți oameni apreciază această inițiativă. Da, cum merge pregătirea? Mai aveți ceva mai puțin de 2 luni și o să fiți la încercarea vieții, ca să spunem așa. Cum merge pregătirea? Și dacă tot ne spune și de pregătire, cum merge și cu sponsorii? Pentru că știu că aveți nevoie de o susținere din partea unor oameni care sunt potenți financiari, unor instituții ale statului care ar putea să nu mai risipească banii pe balonașe, flori, panseluțe și ar putea să vă sprijină, pentru că la o adică nu doar județului Hunedoara sau Petroșanului îi faceți un serviciu dacă și reușiți. Și încercarea înseamnă mult. Și încercarea, chiar dacă să punem rău în față, o să fie un... nu o să reușiți să treceți canalul. Dar și încercarea merită, pentru că se va menționa numele României, se va menționa numele unui petroșenian. Și cu care, dacă va câștiga, adică dacă va reuși, se vor mândri mulți și vor merge da, după aceea casă. Da, sigur. Toți vor fi deci foarte fericiți. Deci toată lumea va fi după aceea lângă. Cum merge pregătirea și cum stați cu sponsorii? Da, orice încercare poate fi dusă la bun sfârșit sau, așa cum aminteați, poate să fie și sortită eșecului. Bineînțeles că noi când am plecat la drum și când am luat această decizie, nici prin gând nu ne-a trecut vreun pic că vom eșua și nici acum trebuie să țineți nu cont. Ne gândim la eșec. Da, dar trebuie să țineți cont și de alte lucruri, că, na, Doamne ferește, se poate întâmpla să fie o furtună chiar în timp ce sunteți la jumătatea drumului. Da, și trebuie să vă refugiați pe vasul ăla, că doar nu o să... Sunt elemente care vă pot pune piedici. Care pot conduce la un eșec, dar nu ne gândim la asta, ne pregătim foarte serios. Toată săptămâna m-am pregătit în apele lacului Vidra, într-o temperatură foarte scăzută, 12-13 grade. Așa cum deja știți, duminică este foarte posibil să fie ziua în care voi pleca la mare pentru a face un cantonament de 10 zile acolo, pentru a mă acomoda cu apa mării și pentru a face antrenamente specifice în mare, care vor culmina cu un test de anduranță, zic eu, deosebit. Voi pleca de undeva de la Vama Veche și încerc să străbat o bună bucată din coasta românească a Mării Negre.
până la Eforie Nord, asta înseamnă peste 37 de kilometri de în nord. Voi pleca tot așa dimineața, undeva în jurul orei 4 dimineața, pentru a simula exact ceea ce voi întâlni pe canalul Mânecii. Iar referitor la sponsori, mă bucur foarte mult că multă lume îmi este alături, deja cunoașteți foarte bine, domnul Costel Avram este un mare susținător atât sufletește cât și financiar și mulți alții din Valea Jiului, pe care dacă ați stat să enumăr, nu cred că aș termina în această emisiune, într-adevăr sume mici, dar mă bucur foarte mult că oamenii sunt alături de mine și până la urmă nu contează suma, cât timp ea este dată din suflet. Dar pot să vă spun că la ora aceasta aproape jumătate din sumă este strânsă. Dar am toată speranța că până la momentul cu pricina se vor strânge acești bani. Eu am făcut câte o adresă și către Consiliul Local, către Primăria Municipiului Petroșan, către Consiliul Județean și sunt convins că la următoarele ședințe de Consiliu se va lua o decizie favorabilă. Pe această cale le și mulțumesc domnilor consilieri pentru decizia de a mă susține. Da. Ați trecut cel mai mare lac al țării, lacul Snagov, parcă e cel mai mare lac al țării, l-ați înotat vreo 8 ore aproape. După da. Ce ați ajuns la final, cum v-ați simțit? Ați mai fi putut înota încă vreo 16 kilometri? Sigur că da. Deci vă spun sigur că aș fi putut. Eu mi-am făcut un fel de setare, am mai spus-o, și anume să intru pe un mal și să ies pe celălalt mal. Înainte să înot Snagovul, cea mai lungă distanță, după cum știți, a fost lacul Cinciș, care are 5 km, acum putem zice doar 5 km. Deci am sărit de la 5 la 15 km, de 3 ori mai mult și vă spun sincer că nu am simțit o foarte mare diferență. A fost un test foarte bun pentru noi, atât de anduranță. Ne-a interesat foarte mult să vedem cum reacționează organismul la acea alimentare din jumate în jumate de oră și a reacționat foarte bine și asta a fost foarte important că am ieșit pe malul celălalt cu bine. Deci puteam să not mult mai mult. Lacul Snagov nu mi-a arătat limitele și asta este un lucru bun, că nici măcar acolo nu am găsit limitele. Deci, practic, sunteți de pe acum pregătit în mare măsură să începeți, să încercați să traversați canalul. Dacă Snagovul nu v-a pus prea mari probleme și mai puteați da încă o tură, înseamnă că sunteți bine cu pregătirea fizică. Eu încă nu pot să afirm că sunt pregătit la ora aceasta, dar consider că sunt pe drumul cel bun. Adică, după antrenamentul de la mare, eu cred că voi fi pregătit. Deci, marele test va fi acolo, să reușesc să not în mare peste 30 de kilometri. În cazul acesta, voi fi pregătit în ceea ce privește anduranța. Numai că mai este o problemă. În 10 iulie, deci timpul chiar este foarte înaintat și lucrurile se accelerează. Pot să spun că am intrat în linie dreaptă. În 10 iulie trebuie să merg neapărat în Anglia, să prind cel puțin 20 de zile de acomodare acolo, deci în apele acelea ale canalului, pentru a mă acomoda cu temperatura aceea. Da, e o apă mai rece acolo. Sigur, pare mi se că este e Marea Nord, mai rece ca în Marea Neagră, clar. Da. Domnul Iancu, știm că aveți dimineață, plecați iarăși la pregătire, așa că nu vă mai reținem, însă vă promitem că ori de câte ori avem ocazia și puteți și dumneavoastră, vă invităm la noi în emisiune să ne spuneți nouă celor din Valea Jiului mai ales, dar nu numai, pentru că ne vedem în foarte multe, în partea asta de vest a țării, în foarte multe localități, să ne spuneți cum stați, cum mergeți cu pregătirea și
poate și înainte de a pleca în Anglia, poate ne revedem aici în studio. Să vă urăm succes și noi personal. Vă mulțumim pentru intervenție. Și noi vă mulțumim, și eu vă mulțumesc și în numele domnului profesor. Vă mulțumesc foarte mult pentru interesul acordat subiectului și în general mulțumesc mass mediei locale pentru promovare. O seară bună vă dorim. Asemenea. Trebuia să încheiem cu o notă optimistă. Da. Pentru că tot am vorbit toată săptămâna de ceea ce fac rău anumiți oameni, anumiți conducători ai noștri. Uite că oamenii de rând, pentru că nici Avram Iancu nu este un om, nu știu, sus pus. Un om simplu care reușește să facă ceva și care a făcut până acum pentru să ne facă realizare. Să fim mândri, da, până acum cel puțin ar trebui din... și aprecia și susținut și eu sunt ferm convins că dacă mai mulți oameni de afaceri și instituții și-ar uni forțele ar fi chiar, derizorie da, pentru... ar fi un flag pentru ei ca să poată să trimită și ar fi o mândrie pentru noi dacă acest băiat a reușit să treacă și... Și l-am susține, pentru că hai să spunem drept, din... De la începutul lui februarie, dacă țin bine minte, omul ăsta zi de zi și-a mâncat zilele prin ape reci, antrenamente din ele la sânge, deci omul nu caută faimă, caută să realizeze ceva, atât pentru el, pentru vale, cât și pentru țara. Cam atât pentru această seară, vă mulțumim pentru că ați fost alături de noi, ne revedem duminică, la revedere!